A întors toată casa cu susul în jos și a dat drumul la gaz. Vorbim despre isprava unui individ din capitală care, după ce și-a făcut plinul cu alcool și a consumat droguri, a început să-și agreseze părinții. Mai mult decât atât, bărbatul s-a luat și de oamenii legii veniți să aplaneze conflictul. Totul a început după un apel telefonic la serviciul specializat 902. O voce de bărbat a cerut ajutorul oamenilor legii, susținând că nu poate locui în propriul apartament de răul fiului său. În urma solicitării făcute la adresa indicată a fost îndreptat un echipaj de reacționare operativă. Deplasând la fața locului, în fața blocului, i-a așteptat tatăl, care ne-a comunicat că ficiorul său este agresiv și a dat drumul la gaz. Intrând în apartament, persoana dată era foarte agresivă și la moment a fost surprinsă cum consuma droguri. În apartament s-a găsit un aparat artizanal și două pachetele de o masă vegetală. Indignat de prezența oamenilor legii, individul i-a luat la rost, numindu-i cu cuvinte necenzurate. Ce bă fost să te nervezi? Ești ca să un genunchi a țară și cu țiră. Șaste. Hai, bă, că te așezi. După ce individul s-a mai liniștit puțin, reporterul unității de gardă a încercat să afle ce l-a făcut să-și iasă din fire și să dea drumul la gaz. Eu să-ți dau drumul la gaz în apartament. N-am dat drumul la gaz, dar am aruncat după gaz ceva și când s-a ridicat ăștia, nu rupt asta, de la duhovcă. Stai, ce ți-a aruncat după gaz? Haideți vă arăt. Haideți vă arăt. Haideți vă arăt hinea care e în casă. Nu, e bă, ce-ai luat tu? Sigur vrei să stai? Luați-o voi șeful la expertiză. Tragi tu bășcana. Uite, după dânsă aici o pașcă țigarete. Ieți, nu poate țară și chepca. Tragi tu bășca asta și uite, după dânsă aici o pașcă. E loc. Bine, să dă ce în pachetul cel? Am făcut niște să văd cum. Ce anume ați făcut într-o zi? Luați dușesc la expertiză. E drog acolo în pachetat? Nu. Dar ce e acolo? E tipa drog, dar nu-i drog. Bărbatul a avut o explicație și pentru dispozitivul artizanal depistat în locuință. Nu fumez tutiun. Nu mă năcurez, nu mai e țigara. E cu ajutor aparatul. Da, pe-n butelcă fumez tutiun. Ne-ați consumat droguri? Din când în când. Slabe. Ce anume? Canaplea. Tatăl individului a povestit echipei noastre de filmare că ceea ce s-a întâmplat în acea seară nu a fost pentru prima dată. Potrivit lui, fiica și nepotul său de 5 ani sunt nevoiți să închirieze o locuință în oraș și asta pentru că de ani de zile familia lor nu mai are parte de liniște. Nu numai seara asta, în fiecare seară așa se întâmplă. El bie și fumează nebuneal, de asta așa iurește. Noi nu putem să ne plătim cu soția de casă. Ne-ați locuit împreună cu băiatul în apartament dat. Da. Și ce face după ce? Da, și face? Face gălăgii, ne agresează, vorbește prostii, ne face în tot felul. Individul a fost condus la inspectoratul de poliție pentru documentarea cazului. Odată urcat în ascensor, acesta a început să lovească cu picioarele până în momentul în care cabina liftului s-a oprit între etajele 5 și 6. Astfel, oamenii legii au fost nevoiți să stea blocați în ascensor și să suporte comportamentul scandalagiului. Liftul a fost deblocat abia peste jumătate de oră. Polițiștii din cadrul Inspectoratului Botanica investigează cazul. În urma faptelor sale, scandalagiul ar putea fi tras la răspundere pentru huliganism, ultragierea organelor de drept, dar și pentru consum și păstrarea de droguri.